Lucrările de la podul din Dâmbovicioara sunt în linie dreaptă, iar obiectivul care a fost finanțat prin fonduri europene va fi dat în folosință anul acesta. Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere anunță că acesta este cel mai lung pod în arc din România. Construcția are 170 de metri lungime și traversează râul Dâmbovița. Acesta va înlocui vechiul pod, care este un monument istoric și care a fost construit în anul 1886. Lucrările sunt în plină desfășurare. A fost montat tablierul metalic și se depun eforturi pentru ca spațiul de rulaj să fie turnat în timp util. Potrivit contractului, obiectivul ar trebui să fie dat în folosință în această toamnă cu o mică întârziere față de termenul stipulat 11 septembrie. Prin construirea acestui pod se vor elimina restricțiile de tonaj și de gabarit de pe drumul național 73, deschizându-se astfel legătura dintre Pitești și Brașov pentru traficul greu. Investiția a fost asigurată prin fonduri europene, iar valoarea totală a proiectului a fost de 46 de milioane de lei, din care 32 a fost finanțarea europeană.